Ok, strâmbo, ne-am înțeles. Nu ai voie să vorbești cu mine, nu ai voie să-mi respiri aerul, nu ai voie să respiri nici tu, n-ai voie absolut nimic. Doar mergi în față și mergi pe unde spun eu, ne-am înțeles? Cred că mă cac. Bă, dar tu mă iei la mișto, fix acum te trece. Chemarea naturii, ce vrei? Acum mă trece, ce să fac? Bă, să-mi bat picioarele, o coechipieră mai proastă ca tine nu putea să găsesc. Na. Descurcă-te. Ce dracu să fac cu o lopată și hârtie igienică? Bă, la proastă asta să mor eu. Alexandru, faci acolo treaba și după aia îl îngropi. Și cu hârtia te ștergi. Cu asta îngrop, cu asta mă șterg. Cu asta mă șterg, cu asta îngrop. Hai, așteaptă-mă aceea că vin repede. Dar să nu pleci la mine. Hai mă, du-te odată că te aștept. Vai de capul meu, ce proastă asta. Dracu, mergi la pădure cu toți proștii. Nici pe aia bătrână nu mai găsim. Mamaie! Dracu.